Salutare tuturor! Astăzi vă prezint rezumatul săptămânii 1-8 martie 2026. Lucruri foarte importante s-au întâmplat în această săptămână. Frontul din Ucraina este marcat de o contraofensivă ucraineană semnificativă în sud și atacuri constante ale Rusiei asupra infrastructurii logistice ucrainene, în timp ce pierderile rusești continuă să crească accelerat. În sudul Ucrainei, în direcțiile Huliaipole și Oleksandriivka, forțele ucrainene au obținut progrese teritoriale importante, eliberând aproximativ 244 de kilometri pătrați de la începutul anului, dintre care 9 așezări au fost confirmate ca fiind eliberate în zona Oleksandriivka până la data de 2 martie. Pe sectorul naval, în Marea Neagră, Ucraina a executat lovituri de succes în portul Novorossiysk în perioada 1-2 martie, avariind critic fregata Amiral Esen din clasa Amiral Grigorovici, care a devenit incapabilă să mai lanseze rachete Kalibr. Pe frontul de nord, în direcția Sumă, Rusia a continuat operațiunile ofensive lângă Ianukivka și Marine, dar nu a reușit să obțină avansuri teritoriale semnificative în această săptămână. Campania de bombardamente, Rusia a intensificat utilizarea dronelor Shahed și a rachetelor hipersonice Zircon, cele balistice Iskander-M, pentru a degrada logistica feroviară a Ucrainei. Pierderile rusești în perioada 1-8 martie, conform datelor furnizate de către analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului, pierderile de militari ruși zilnice au oscilat între 870 și 1200 de militari ruși morți și răniți. Doar în zona contraofensivei de la Oleksandriivka, Rusia a pierdut peste 6500 de oameni în ultima etapă a luptelor. De 6500 de oameni morți și răniți în ultima săptămână în Ucraina, ruși. Echipamentul militar, rușii au suferit următoarele pierderi. Artilerie, o rată ridicată de distrugeri cu 58 de sisteme eliminate pe 1 martie și 26 de sisteme pe 8 martie, deci undeva la 30-40 de sisteme pe zi. Blindate, pierderile constante de tancuri și vehicule de luptă, deși Rusia folosește tot mai mult asalturile de infanterie mică pentru a conserva tehnica, deci acele asalturi, carne de tun, totuși pierderile acestor blindate se mențin totuși ridicate. Drone. Ucraina a raportat doborârea peste 450 de drone într-un singur interval de 24 de ore în perioada 7-8 martie. Bilanțul total al pierderilor rusești, până la data de 8 martie 2026, pierderile totale estimate ale Rusiei au depășit pragul de 1.260.000 de militari. Deci, iată, aceste pierderi foarte, foarte importante. O să dăm un ochi să vedem și ceea ce se întâmplă pe hărți, pe frontul din Ucraina, și o să începem, bineînțeles, cu partea sudică, să vedem dacă au existat modificări în această săptămână de la 1 spre 6. Observăm că în Herson n-au existat modificări ale fronturilor. În direcția Zaporojie, și mai precis Huliaipole, vom fi interesați să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor. Da, rușii au reușit niște pătrunderi la sud de Huliaipole, așa cum se poate observa în această imagine. Este vorba despre această zonă. O să o mărim ca să o vedem cât mai bine. Eu estimez undeva la 10 km pătrați, da? 10 km pătrați de teritoriu ucrainean pe care rușii au reușit să îl ocupe în această zonă. Vedem în zona Niprului, Zelenihaiu, unde rușii n-au reușit să aducă prea multe modificări ale fronturilor, decât niște mutări de unități militare. În Pokrovsk-Mârnograd, da, observăm că în ultima săptămână rușii bat pasul pe loc. Vedem Mârnograd aici, Pokrovskul este în această zonă. Deci rușii bat în această zonă de ceva vreme pasul pe loc, deși au reușit să ocupe Hirshnie, o localitate foarte mică la nord
vest de Pokrovsk. Da? Se vede în această imagine, am mărit ca să avem scara de 1 kilometru. Au reușit o pătrundere de aproximativ 1 kilometru pătrat, dacă suntem indulgenți. Vedem niște zone înverzite la Cuceriv Iar și la sud de Dobropilea, la Surove, în care ucrainenii reușesc să mențină niște poziții, au eliberat niște zone destul de însemnate. În Ceasov Iar, dacă dăm un ochi, observăm că rușii au reușit un avans foarte, foarte mic la nord de Ceasov Iar. Este vorba despre aproximativ jumătate de kilometru pătrat, da, din această simulare, hai să zicem până într-un kilometru pătrat de teritoriu Novomarcove, este locația, iar către Iampâl, spre Slaviansk, observăm că frontul este stabil. Mai la nord, către Kupiansk, din câte am văzut lucrurile în ultima săptămână, fronturile sunt stabile, iar în zonele Harkiv, spre nord, da, observăm că frontul este înghețat în acest moment, există lupte, dar între Harkiv și Sumă există o zonă în care rușii au reușit să pătrundă mai mult, da? Facem așa o estimare undeva la, zic eu, 10-12 km pătrați această halcă de teritoriu ocupată de către ruși. Nu cred că e mai mult, 2 km, deci undeva la până 10 km pătrați, nici măcar 12, iar ocupată de către ruși, iar la nord, în direcția Sumă-Kursk, observăm că frontul a rămas destul de stabil în această zonă. Mulțumesc că ați urmărit până în acest moment acest material. Pentru a ajuta canalul și pentru a propaga cât mai departe acest mesaj, dați like, dați share la această postare și nu ezitați să vă abonați, pentru că sunt foarte mulți urmăritori care nu sunt abonați și asta nu mă ajută deloc, nu mi-ajută deloc canalul, nu ajută deloc algoritmul și nu mă încurajează deloc să mai realizez materiale, având în vedere că în ultimul timp nu trec de 2-3 mii de vizualizări aceste videoclipuri. Deci dacă vreți să ajutați acest canal și munca mea, nu ezitați să dați like, share și să distribuiți acest material. Mulțumesc mult! În 8 martie, rușii au reușit un avans de aproximativ 4 km pătrați la sud-vest de Hulaipole. Cu toate acestea, săptămâna s-a încheiat cu inițiativa tactică aparținând Ucrainei în sud, în timp ce Rusia a trecut într-o postură defensivă, compensând lipsa de progrese teritoriale prin atacuri cu rachete asupra infrastructurii civile și energetice. În săptămâna 1-8 martie 2026, situația în zona Pokrovsk-Mernograd este marcată de o ofensivă rusă intensificată, după ce forțele Moscovei au reușit să preia controlul asupra celei mai mari părți a orașului Pokrovsk la începutul anului. Deși cea mai mare parte a Pokrovskului este considerată sub control rus conform rapoartelor din februarie, forțele ucrainene continuă să dețină poziții defensive pe periferiile nordice ale ambelor orașe, Pokrovsk și Mernograd, la data de 8 martie. Analizele Deep State indică progrese rusești recente în apropierea localității Udahne, la vest de Pokrovsk, sugerând o încercare de extindere a ofensivei dincolo de zona urbană. În ultimele 24 de ore, 8 martie, statul major al Ucrainei a raportat respingerea a peste 20 de atacuri în localități precum Rodinske, Kotline și Hrișine, aceasta din urmă fiind atacată simultan din nord și sud. Institutul pentru Studiul Războiului notează că Rusia a mutat unități de elită, cum este divizia 76 VDV, din sectorul Pokrovsk către sud, Zaporojie, probabil ca răspuns la contraofensiva ucraineană de acolo. Doar în februarie 2026, forțele ruse au pierdut peste 1000 de soldați în acest sector. Tactica ATV. Trupele ruse folosesc tot mai frecvent vehicule de teren, ATV-uri, pentru a se deplasa pe teren accidentat, însă acestea sunt extrem de vulnerabile la dronele ucrainene. Volodymyr Zelensky spune: în sud am reușit să eliberăm 435 de kilometri de teritoriu ucrainean. O dronă Baba Yaga a lansat 3 proiectile de mortier de 82 mm asupra unui grup de ofițeri dintr-o unitate militară rusă de lângă Tetkino, regiunea Kursk, pe 6 martie, ucigând un major, un capitan și 2 locotenenți superiori, relatează surse rusești. Atac cu rachete în Donetskul ocupat.
Ucraina a atacat o locație de lansare și depozitare a dronelor Shahed, lângă aeroportul Donetsk. Marina Ucrainei a atacat Crimeea ocupată de Rusia, în perioada 7-8 martie, distrugând 3 sisteme de apărare aeriană Pantsir-1, o ambarcațiune de asalt BK-16 Project 02510 în Novozerne și 4 stații de control al dronelor de atac Orion pe aerodromul Kirovske. Închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest material, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc!